Dacă îl depun până la sfârșitul lunii septembrie, acest preț, trebuie să stea o lună de zile. Dar ei nici nu au venit la negociere. De-aia vă spun că am impresia că în noiembrie vom merge pe 340. Că alt preț n-avem. Este prețul cu care l-am negociat, prețul cu care s-a stabilit la sfârșitul anului trecut, când s-a încredințat serviciul acesta public de furnizare a energiei termice. Edilul a dat însă asigurări că administrația locală va menține procentul de 20% al subvenției acordate de municipalitate. În plus, executivul primăriei ia în calcul și acordarea de ajutoare de încălzire, altele decât cele finanțate de guvern. Prețul X care va fi negociat va suporta o corecție în scădere cu 20% și este decizia executivului de a acorda în continuare o subvenție de 20% și de a mai acorda ca o noutate față de anii anteriori și un ajutor de încălzire către persoanele vulnerabile. Aceste persoane vulnerabile primesc ajutor de încălzire de la stat. Vom acorda și Consiliul Local ajutor de încălzire. Revenind la banii pe care vor fi nevoiți să-i scoată giurgiuvenii din buzunare, edilul a spus că intenționează să negocieze un preț cât mai apropiat de cel de anul trecut. Ei vor veni cu un preț, cu un aviz. Un aviz pe un preț. Și de acolo încep negocierile. Adică ne uităm și vedem, ok, câți salariați aveți? 100 aveți, 180, câți aveți? 120, reducem. Cât profit aveți? 7%, lăsăm 1%. Ce mai aveți aici? Eu zic că vom ajunge la un preț, nu mă antepronunț, dar cam pe acolo.